Suntem în incinta Templului Mare din Rădăuț, așa cum el este cunoscut, inaugurat pe 18 august 1883 de ziua împăratului Franz Iosif. Construcția lui, practic, piatra de temelie a fost pusă pe 25 martie 1879. Ne-am putea întreba pe bună dreptate de ce a durat atât de mult, din 1879 până în 1883. Ei bine, în Rădăuț, e bine de știut, exista o comunitate foarte numeroasă, undeva la 3462 de persoane de religie mozaică. O parte și-au dorit un templu în stil tradițional, ori cealaltă parte, așa numiți maschili, adică promotorii iluminismului evreiesc, și-au dorit un templu având ca model templul din Cernăuț, capitala Ducatului Bucovinei, mare, impunător, reprezentativ, ori cele două tabere au dezbătut foarte multă vreme până când au ajuns la un compromis. Sinagoga sau templul trebuie să fie cea mai mare din zona în care este construit. Astea sunt rigorile iudaismului în materie de arhitectură religioasă și, bineînțeles, că și comunitatea mozaică din Rădăuț s-a conformat. Menționez că sintagma de templu mare este utilizată doar în acele teritorii care au făcut parte din Imperiul Austro-Ungar. După cum se vede, seamănă foarte mult cu o catedrală ortodoxă în stil clasic. Vorbim de o arhitectură care îmbină tradiția clasică în materie de iudaism, care însă, dacă privind plafonul, îmbină elemente de renaștere cu influențe maure în ceea ce privește detaliile din interior. În partea centrală, în spatele nostru, avem Aron Kodeșul, în care sunt puse cărțile de Sefer Torah, cărțile sfinte ale religiei iudaice. Nu întâlnim figuri, fotografii, imagini, picturi, pentru că așa ceva nu este permis în iudaism, cum de altfel nici în islamism. Și aici vedem o deosebire fundamentală dacă ne raportăm la religia creștină. Evident că și această construcție este îndreptată cu fața spre Ierusalim. Sinagoga are o polifuncționalitate. Aici puteau avea loc adunări. De fapt, termenul de sinagogă are o triplă semnificație. În primul rând, el înseamnă loc de rugăciune, apoi loc de adunare și, în al treilea rând, loc de școală, de învățătură. Pentru că aici se făcea și școală. Erau primele 4 clase primare pe care tinerii le făceau, sub îndrumarea, bineînțeles, sau unui învățat sau, de regulă, sub îndrumarea rabinului. Comunitatea în sine n-a fost una extrem de bogată, pentru că este așa o percepție destul de răspândită că evreii sunt un popor extrem de bogat. Evreii din Rădăuț au fost oameni, în cea mai mare parte, meseriași, dar care erau foarte pricepuți și, prin urmare, foarte căutați. Și atunci, frizerii, de exemplu, măcelarii, brutarii, dințarii, sau, mă rog, cum le-am spune, stomatologii și așa mai departe, erau evrei, erau renumiți, meseriile acestea se transmiteau din tată în fiu, dar în același timp, sigur că ei citeau în limba germană, erau abonați la ziarele de limbă germană care veneau din Cernăuț, importanți lideri comunității din Bucovina veneau și țineau aici conferințe. Populația mozaică din Rădăuț a fost o difuzoare și promotoare de cultură și spiritualitate germană. Sigur, cunoșteau și româna, vorbeau și ucraineana, și poloneza, pentru că până la urmă vorbim de un spațiu în care polilingvismul, bilingvismul erau fenomene absolut normale. Sinagoga avea mai multe dependențe, erau spații pentru învățătură, învățau primele litere ale alfabetului, învățau din Tora, din cele 5 cărți ale Vechiului Testament, învățau să scrie, să citească. În Rădăuț au existat mai multe școli evreiești, trebuie spus, a existat chiar un liceu evreiesc care a funcționat inclusiv în perioada interbelică până în 1926, când a fost închis din motive politice de către autorități. Comunitatea mozaică din Rădăuț a dat personalități extraordinar de importante. Vorbim de medici care au profesat la Rădăuț, dar au ajuns să profeseze în spitale din Statele Unite, din Franța, din Israel, în cele din urmă, matematicieni renumiți, pictori renumiți, avocați, judecători, profesori, iar patrimoniul arhitectural, cultural al Rădăuțului este în esența lui în mare parte de origine ebraică.
vorbim de principalele străzi așezate în centrul orașului, care cândva formau renumitul Iudan Gazia, cartier evreiesc. Și Bucovina, renumită pentru înțelegere, pentru consens interetnic, interconfesional, a avut de suferit drama Holocaustului. Evreii din Rădăuți au fost deportați în Transnistria. Cei mai mulți dintre ei au murit acolo. Casele, proprietățile au fost preluate de stat, au fost preluate de persoane particulare. Cei mai mulți, din păcate, dintre cei deportați nu s-au întors, iar cei care s-au întors au făcut tot ce le-a stat în putință să facă alia, adică să plece în Israel. Lucrul acesta s-a făcut extrem de complicat, extrem de anevoios, pentru că, într-o primă fază, statul comunist român le-a pus foarte multe piedici, au existat politici antisioniste, procese, închisori, privări de libertate extrem de riguroase și extrem de dureroase, dar în final evreii din Rădăuți în cea mai mare parte au plecat în Israel, dar și în alte zone din lumea liberă. Însă rămâne un patrimoniu iudaic extrem de reprezentativ pentru comunitatea noastră rădăuțeană, pentru că, potrivit statisticilor, Templul Mare din Rădăuți are aproape cel mai mare număr de vizitatori anual, semn că atrage, semn că impune, semn că există un interes deosebit, chiar din partea localnicilor, și nu numai din partea celor care vin din exterior, să-l cunoască, să-l viziteze, să împărtășească, să spunem, ceea ce ține de cultura și de istoria comunității mozaice din Rădăuți. Astăzi a rămas o comunitate foarte mică, condusă de către domnul inginer Igor Zighi Kofler, care încearcă să mențină interesul, să cultive, să spunem, cunoașterea, care este cea mai importantă, organizând diferite manifestări în incinta Templului Mare și vreau să spun că spre meritul lui, reușește să aducă aici personalități, să organizeze conferințe, simpozioane, concerte, astfel încât, în continuare, Templul Mare din Rădăuți reprezintă un centru polarizator al cunoașterii pentru toți cei care doresc să cultive, să cunoască, să transmită și să contribuie la educația noastră a tuturor.